spui tu un străin. Ascultă-mă, știi cum întrebare făcut? Trebuia să-mi spui că da sau nu. Și ce să fac dacă nu o zis, dacă nu o zis, o zis către mine să nu zic nimic? Ce să vă Dar spui? cine mă auzi pe mine și te-am întrebat? Polițistul o să spune pe difuzor cine și am zis că mama fetii care a fost cu noi ăștia trei. Și o să pune pe difuzor și am pus. Ce poliția? Unul tânăr cu una brunetă. Bă, deci tu ești om serios? Deci nu Clasi, tu ești om serios? Mama, nu i-am furat Bă, dar tu telefonul. ești om, cum pula lui Dumnezeu le-a luat? Ha, mă, tu sari? Da, tu sari că ești vinovat? Ha, sugaci. Nu? E, dar nu contează, că una e furat și una e altceva. Taci, jec. Deci Casian, Ești un jec, să nu te mai văd în viața mea. În viața mea. la tine, Casian. Lasă-ți-l cu taiul meu. Ai zis nu-i la mine. Du-te la ramă. Pute-vă Dumnezeu în gură de jeguri de copii să vă pută. Atât american? Dar ce să vă spun dacă nu m-a lăsat să zic ce a spus? Casian, zice Dumnezeu, trebuie să spui adevărul. Cum să zic dacă nu m-a lăsat poliția să zic? Ce a Trebuie vrut să să zici zic? da. Vrei să-ți arăt că te lasă poliția mâine? Că nu te-a lăsat, dar nu cred că nu te-a lăsat. Mâine stai relax. Deci Că nu de acolo cred. i-am să vorbim. Mâine dimineață mă duc eu la TV. Stai liniștit, Casian, să-l nu te rezolv eu. Munteanu, deci nu te cred. Bine. Să-l rezolv eu mâine dimineață la TV. Nu te cred. Pute-te Arișten în gură da. astăzi. Bine. Dacă eu nu v-am respectat jeguri de copii, ce sunteți? Stai? Deci, Cu ce, mă, pulă? Că ai furat de la mine din bani? Cine? Cu ce? Da? Cine? E, dacă Da. nu te-a S-ar putea fi rușine, mă, nesâmpăt. Stai tu pe eu să mai și comentez. Pute-te Dar să nu te Arișten în prinzi, gură. am spus, la 500 de metri. Să te fută astăzi. Nu, ce ai zis? Da, da, da. Au zis că ce mă bag în viața lor, că eu nici nu m-am băgat.